cetate în cetate, făcea bine, vindeca pe cei bolnavi. Și a avut un moment, l-am repetat, mi se pare, miercuri seara, a avut un moment de discuție cu apostolii și să le zică în felul următor, mergem să ne odihnim în pustiu undeva, căci nu aveau timp nici să mănânce, nu aveau timp nici să se odihnească. Și cu corabia când se pleacă dincolo, pe Domnul Iisus Hristos oameni îl urmăreau pentru că acel Domn minunat îi vindeca, îi tămăduia și le făcea bine. O persoană care îți face bine, îl lauzi. O persoană care te scoate din niște încurcături, ești în stare să faci orice pentru el. Cât bine nu ți-a făcut cineva și te-ai rugat pentru el, mai mult ca atât Domnul care a făcut bine și face bine, cum să nu-i mulțumim? Și după cum noroadele un nou după el, văd în seara aceasta cum noroadele vine după Domnul Iisus Hristos. Doar așa simți că vine verbena sau vine frații aici. Vine, dar fără Domnul e bai, cum spunea Teleapă. Dacă nu va fi Domnul, prezența mea, prezența fratului Radu, prezența tuturor fraților care suntem aici, va fi în zadar. Ore petrecute în zadar degeaba. Dar vrem să vedem rezultatul spre finalul slujbei. Să vedem eliberări, să vedem vindecări, să vedem învieri. Poate vei spune, dar nu-i nimeni mort. Poate ești mort în seara aceasta în păcat. Și Hristos Domnul vrea să-ți dea viață. Și Hristos Domnul vrea să te salveze. Și când cântau surorile grupul acesta, când ne străduiam să cântăm, când curg apele peste noi și punem tot efort, toată energia și peste energia noastră, peste efortul nostru este Duhul Sfânt. Și ne străduim să cântăm ca voi să vă simțiți bine. Pregătim terenul inimilor voastre, străduindu-ne să cântăm cu toată inima. Sunt de multe ori pe care eu mă gândesc, Doamne, cum de mai stau în picioare și repet ce am repetat zilele trecute. Eram într-o evangelizare aproape 24 de zile. Și am zis că voi ajunge acasă. Spunea Cornel, mai am în seara asta, spunea Cornel. Și nu e adevărat. Urmează ani. Pentru că cât este ziua trebuie să lucrăm. Vine noaptea că nu vom putea. Vom plânge de orele acestea petrecute în prezența Domnului. Când strântorarea, când întuneric, când pesnea întunericului va răvări. Și vor fi negeastre. Dar faptul că suntem în seara aceasta adunat aici, haideți să profităm de această lucrare. Să ne dăm silința să ascultăm, să ne dăm silința, ascultând Evanghelia, să ne dezbrace Domnul de haina murdară și să ne dea haina neprihănirii și să plecăm de aici eliberați oameni noi, oameni binecuvântați de Dumnezeu. Aleluia! Ne dăm silința să cântăm cât mai plăcut și frumos, numai ca inimile voastre să se transforme și să luați hotărâri noi în prezența Domnului. Și să fiți foarte atenți, un cuvânt care l-am găsit în Roman, capitolul 14, versetul 17. Căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură. Ascultați-mă! Nu înțelegeți explicarea în împărăție. Nu! Împărăția lui Dumnezeu nu este la așa fel încât să istească încolo sau încoace. Împărăția lui Dumnezeu e în voi! E în mijlocul vostru! Și repet din nou, căci împărăția lui Dumnezeu nu e mâncare și băutură, ci neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Aleluia! Simțiți bucuria aceasta? Simțiți prezența Duhului Sfânt? Amin. Simțiți puterea lui Dumnezeu? Aici e împărăția, în tine e împărăția. Și tu simți să te străduiești, să primești puterea. Cel care nu mai simtă puterea, e o mare problemă cu el. Căci împărăția lui Dumnezeu nu-i mâncare, nu-i băutură. Nu ne-am pus la dege doar lucrurile aceste lumi. Nu ne-am pus la dege doar să trăim aici. Doar să adunăm. Ci împărăția lui Dumnezeu e bucurie. E Duhul Sfânt. Parados, paracadominat.
îi spunea Domnul, cred, Domnule. Așa cum ai crezut, așa să se face. Își punea Domnul mâinile peste el și vindeca. În seara aceasta, aș vrea să pun o întrebare în această seară. Am venit doar să vedem pe termenaj sau să simțim harul și prezența Domnului? Dacă ați venit doar să mă vedeți pe mine plecați cu probleme acasă, triști, apăsați, dar dacă Duhul lui Dumnezeu va fi peste mine, să prețuiți puterea care e în mine, nu termenaj, să prețuiți pe Iisus Hristos ca noi, El are valoarea! El e puternicul! El e ursul! Care picură din ungerea Lui peste noi! Și ne luptăm datorită înzestrării pe care ne-a dat Dumnezeu. Să vedeți bine mâinile ceea ce ne transmite El. Și faptul că ne transmite înseamnă că noi nu suntem cineva, ci El e totul. Din El, prin El. El e Domnul. El e prezent aici. El vrea să te ridice. Poate ne-ai simțit prezența Domnului de multă vreme. Și poate te gândi și plângi deseori, Doamne, de ce nu mai simți? Doamne, care e problema cu mine? În această seară sună Dumnezeu și îți transmite, verifică-te și vezi în ce stare ești, că Duhul lui Dumnezeu vrea să te ridice și să spui, Doamne, am greșit. Vreau să primesc mântuirea și binecuvântarea. Aleluia! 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 Simțiți pe Duhul lui Dumnezeu! E aici, fraților! E chiar lângă tine! Zi-te, te rog, deschide-ți inima! Pentru care le vedem în această seară să pună mâna peste tine și să te ridice și să dea viață. Deseori când deschid inima, sunt prezența lui Dumnezeu. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Duhul Domnului este peste mine, a zis Domnul Iisus, pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelia. M-a trimis să tămăduiesc pe cei cu inimă zdrobită. Și în seara aceasta Iisus Hristos găsește multe inimi zdrobite. În seara aceasta găsește Domnul mulți orbi care nu mai văd calea lui Dumnezeu adevărată. În seara aceasta Domnul vrea să dea drumul celor apăsați care îți legați de cel rău. În seara aceasta Domnul are vedere să-ți dea vedere, să poți vedea, repet, calea lui Dumnezeu. În seara aceasta vrea Dumnezeu să-ți mângâie inima zdrobită, să citește